6 studente din Franța au venit în Republica Moldova să învețe cum să facă murături. Spre marea lor mirare au descoperit că se pot prepara murături nu doar din varză, castraveți sau roșii, dar și din mere, morcov, sfeclă sau chiar pepene. Fetele adună rețetele și spun că așteaptă cu nerăbdare să le pregătească murături și pentru cei de acasă. Ghidul lor este francezul Thierry Ernst, directorul unei fabrici de cașcaval din Horodiș-Terezina, care le ajută să cunoască bucătăria tradițională și ospitalitatea basarabenilor. Curățăm varza de două frunze, da? așa, două frunze. O punem pe fund, îi tăiem asta, da? și asta în două. Ia ca așa în două. Ok. Curățăm morcov, la butoi de 100 de litri, 2 kg de morcov și 2 de sfeclă. Le tăiem rotele. Concentrate și entuziasmate, așa le-am găsit pe cele 6 studente din Pays de Loire. Mătușa Raia din satul Horodiș, terenul Rezina, le-a explicat fetelor pas cu pas cum să pregătească cele mai gustoase murături. Toate ingredientele sunt 100% naturale, culese direct din grădină. Pun la fund usturoi, frunze de vișină, cu un crânguț de vișină tânăr, mărari, uscat și hrean. Pun pe plafond și până la jumătate pun pepini. Tinerele sunt studente la Școala Superioară de Agrodezvoltare Internațională din Franța și în țara lor nimeni nu face acasă murături, așa că au decis să vină în Republica Moldova pentru a descoperi secretele și rețetele gospodinelor din diferite localități. On a découvert le poivron farci, on n'avait pas beaucoup vu jusqu'à présent chez Raya. Et on a découvert donc le cornichon, on a découvert la pomme fermentée. Je crois que finalement c'est l'accueil des Moldaves, plus les personnes que le pays en lui-même. Et donc on a choisi les légumes fermentés donc, pour s'intéresser à les micro-organismes présents dans les légumes fermentés. En France, on a uniquement la choucroute qui est plus dans l'est de la France. En France, c'est assez rare les gens qui sont comme ça avec autant d'autonomie en fait. J'aime beaucoup le fromage et les cornichons de Raya. Alors en fait, chaque famille a ses petites recettes. Il y en a qui vont rajouter un condiment particulier, il y en a qui vont mettre de l'aspirine. Raisa Creț are 70 de ani și le-a dezvăluit toate secretele ei turiștilor dornici să descopere gustul autentic al bucatelor tradiționale românești. Le-am spus după practica mea personală, murătura care o fac eu, pentru mine personal, familia mea. Văd că le-a plăcut, dădeam zvei să mănânci și să facă. Gazdă primitoare, femeia le-a adus fetelor pâine coaptă, brânză și vin făcut din strugurii din grădină. Mai poftim la toamnă, vă poftez, da? Să facem murături. Fetele spun că vor încerca neapărat să pună în practică rețetele adunate de la gospodinele din Republica Moldova. Les tomates, j'ai bien aimé les tomates fermentées. În 10 zile, fetele au reușit să meargă cu traducătorul lor la 10 familii din diferite localități. Nu faci roșii, nu. Este unic în Moldova pentru noi. Este școala din ingenior, este interesant pentru analizat cu microorganism, cu tot. Este subiect foarte interesant. Studentele din Franța urmează să ajungă și în raionul Cahul pentru a descoperi și rețetele murăturilor din zona de sud a Republicii Moldova.